Bună seara și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Jurnal de Sănătate. Sunt Mihaela Nedelcu și în seara asta vom vorbi despre un termen și un concept și o trăsătură de personalitate care se numește narcisism. De ce de multe ori spunem ești un narcisist? Ce înseamnă de fapt patologia vis-a-vis normalitatea? În seara asta alături de mine în studio se află un specialist, doamna psiholog clinician și psihoterapeut Dana Elena Iacob, care ne va desluși din tainele acestui concept. Bună seara, draga mea, și bine ai venit! Bună seara! Bine am ajuns și mulțumesc de invitație. Ce înseamnă narcisismul din punct de vedere psihologic? Narcisismul din punct de vedere psihologic îl putem privi ca un continuum pe o linie. Pe de o parte, într-un capăt, este acel narcisism sănătos, o să-l numim, grijă de sine, limite, respect de sine, iar în partea opusă este zona patologică, care înseamnă doar eu contez, ceilalți sunt instrumente, un simț al îndreptățirii mai accentuat, empatie scăzută spre deloc, poate avea o ușoară empatie cognitivă, dar empatie emoțională nu, adică nu poate să perceapă emoțiile. Aici vorbim deja de forma patologică, de acele tulburări de personalitate. Asta ca să avem un spectru, iar la mijloc e forma funcțională. Acum, mai mult ca oricând, toată lumea când se enervează pe cineva spune ești un narcisist, adică ești egoist cumva. Eu cred că fiecare dintre noi avem puțin narcisism. Acum, granița dinspre partea de patologie, spre partea de normalitate, cred că e delimitată cumva, dar când spunem și termenul acela, toată lumea se simte cumva jignită. Hai să vedem puțin ce înseamnă partea aceasta de narcisism în normalitate. Ca să ne facem puțin noi așa o idee, o caracteristică cumva. O să folosesc tot cuvântul narcisism, dar în realitate e o grijă de sine și instinctul de conservare. Ca să avem un reper, granița e generată mai degrabă de impactul asupra celorlalți. Un exemplu concret. Dacă ești într-o zi obosit și cineva îți cere ceva și tu ești deja foarte, foarte obosit, spui, îmi pare rău, nu pot să fac asta acum, pentru că sunt foarte obosit. Asta înseamnă să pui limite. Asta este o grijă de sine. Poate fi etichetată uneori și altfel, dar este o grijă de sine și limite sănătoase, pentru că vorbim de o epuizare, da? De acea responsabilitate față de propria stare de sănătate și de propriile limite. În polul celălalt, atunci când spunem un nu malițios sau un nu pentru că cine te crezi tu să-mi ceri mie să te ajut să te muți, nu știu, exemplu de genul ăsta, acolo vine dintr-o atitudine de superioritate. Și acolo intrăm pe trăsături accentuate, poate chiar pe zona de tulburare de personalitate, care de fapt sunt patternuri rigide și generalizate în mai multe relații. Adică atitudinea cu care o spui contează foarte mult. Adică cine sunt eu cumva, așa, că suntem plini de ego și plini de situații din acestea și atunci mă deranjează atitudinea aceasta. S-ar putea ca de multe ori să nu reacționez, dar faptul că mi-ai zis-o cumva așa, să zic, nu? Cam asta ar fi partea de, să zicem, de patologie. Da, o accentuare, pentru că mai avem și acea aroganță, de exemplu, care e mai mult un mecanism. Care uneori poți să ai o atitudine arogantă, dar nu neapărat înseamnă că ai o tulburare de personalitate narcisică, ci este situațional, dar nu generalizat, adică nu e un pattern rigid. Mai degrabă sunt accentuări, trăsături de personalitate accentuată, ca să le punctăm, dar nu atât de rigide încât să nu aibă flexibilitate. Cam asta ar fi, într-un fel sau altul, cu o ușoară explicație, claritatea dintre normalitate, graniță și patologie. Dar cum a ajuns termenul acesta să fie atât de folosit și uzitat în zilele noastre? Pentru că e de ultimă perioadă și mai ales în media, în tot felul de situații, auzim și vedem peste tot narcisism. De ce așa?
Pe de o parte, posibil să fie datorită, o să-i spun așa, psihologiei de revistă, care mai degrabă descrie niște trăsături, fără înțelegerea profunzimii unui diagnostic psihiatric și nu orice absență a răspunsului timp de 3 ore din partea partenerului care poate dormea sau poate era obosit înseamnă că e narcisist. Alte ori poate, pentru că într-un fel sau altul avem și o influență culturală și s-a trecut oarecum de pe acel simț al datoriei față de celălalt, despre acea atitudine comunitară, către o atitudine mai individualizată, mai centrată pe ce ai, cum arăți, zona aia de perfecționism, nu pe ceea ce ești, ci pe ceea ce ai, din tot felul, în mai multe unghiuri. Așa este. Dacă vorbim de situația aceasta și de mituri, că tot spun ești așa, faci așa, care sunt acele situații cu care te confrunți tu în cabinet în mod așa general, să zic? Mai multe situații, de fapt, n-aș generaliza, dar sunt diverse și destul de consistente. De exemplu, dacă este zona de terapie de cuplu, uneori partenerii ajung să nu se asculte reciproc, să nu se înțeleagă datorită unor blocaje în acel proces numit comunicare, a vorbi nu tot timpul egal a comunica, plus că interferează cu propria agenda ascunsă a fiecăruia dintre ei și atunci fiecare are o reprezentare a relației, a felului în care trebuie să se comporte partenerul, care nu tot timpul este la fel, de cele mai multe ori nu este la fel cu celuilalt și este un proces de negociere, de fapt, de discuție. Practic toată lumea are nevoi. Nevoile psihologice sunt aceleași și la un partener și la celălalt. Și când nevoile par că intră într-o concurență, atunci apar bruiaje, atât în ascultare, iar alteori în exprimare. Și apare acel sentiment, de cele mai multe ori subiectiv, că celuilalt nu-i pasă, când de fapt este o concluzie mai degrabă subiectivă, o presupunere de cele mai multe ori, nu că celuilalt nu-i pasă, poate era prea obosit. Am și situații, au fost și situații în cabinet în care era o atitudine de nepăsare, mai în sensul de insensibilitate față de nevoile celuilalt. Acolo era un pic mai mult de descoperit și de dezvoltat și de lucrat și de înțeles, iar alți oameni pur și simplu uneori nu au tot timpul înțelegerea impactului propriului comportament în dinamica de relație. Adică mai degrabă văd relația ca fiind determinată sau influențată mai mult de celălalt. Tu ești responsabil pentru. Nu văd tot timpul coparticiparea. Sunt și situații în care partenerul, de exemplu, unul dintre parteneri, poate să aibă o empatie și un tipar al sacrificiului de sine. Și atunci nu exprimă ce își dorește și apar acele distorsiuni cognitive, sau mai bine zis, așteptarea ca celălalt să ghicească ce gândesc, fără ca eu să exprim, alteori nici măcar eu nu știu ce vreau, dar tu ar trebui să știi. Cred că astea sunt cele mai dese, cel puțin pe care le întâlnesc în cabinet și pe măsură ce oamenii ajung să se cunoască și să învețe să comunice asertiv, dar cu blândețe totodată, că fără judecată aici, și fără judecată. Și fără judecată, exact, fără să judeci, fără să critici și mai ales fără să etichetezi negativ, ci mai degrabă să descrii comportamente și să încep fraza cu eu mă simt atunci când și mi-aș dori, adică să faci un pic de diferențiere. Astea, să spunem că sunt abilități care pot să fie dezvoltate. Rar se întâmplă, cel puțin în cabinet, când lucram într-o anumită instituție, am întâlnit și, nu de bunăvoie, dar hai să zicem, întâmplător, se întâmplă, trăsături de personalitate accentuată, acele manifestări ale unui narcisism care venea pe un fond la limita patologicului, uneori chiar de patologie, lucra pe violență și atunci acolo. Hai să vorbim puțin, ca să nu mai aruncăm cu cuvinte în celălalt, cum spui tu, de relația de cuplu, că mi se pare foarte important, sau relația de prietenie, sau relația de colegialitate, că se întâmplă lucrul acesta.
și spun, auzi și eu în jurul meu că spun persoane, este un narcisist, este narcisistă, este așa. Când spunem lucrul acesta, de fapt ne ducem în judecată, exact cum am spus, dar hai să vedem dacă e cu adevărat narcisist. Să vorbim cu adevărat de narcisismul patologic, de cel care are simptomatologia corectă. Bine, nu toate semnele, dar care poate fi diagnosticat, să zic așa. Aș evita, în primul rând, să Punem un diagnostic. punem un diagnostic, Nu, da, exact. Vorbim așa cumva pe elementele importante. Exact. Un element central este acea atitudine de superioritate și îndreptățire, în sensul că eu contez, sau mai bine zis, doar eu contez, iar celălalt este mai degrabă un instrument care să conlucreze la obiectivele mele. Asta adică mă folosesc de el cumva. Da, ceva de genul ăsta. Ca un instrument, adică nu-l văd pe celălalt cu nevoile și cu... Cum este el ca persoană și ca entitate și respectul pe care... Exact, adică nu contează și el. Acolo e, pentru că stima de sine sănătoasă înseamnă eu contez, dar și celălalt în egală măsură contează. Alături de mine, da. Alături de mine, fiecare dintre noi avem abilități și puncte forte. Asta înseamnă respectul atât față de propria persoană, dar și față de celălalt. Ei, când alunecăm în zona de patologie, mai degrabă surpriza este cum să nu merit toate acele laude sau acel sentiment de îndreptățire. Și rămân surprinși că cum, nu meritam, diverse complimente, ca să spunem așa. Alteori sunt două forme de narcisism. Narcisismul vizibil, despre care cred că destul de mulți oameni au informații, cel cu aroganță, cu grandiozitate, și mai este acel narcisism mascat sau ascuns. Acele persoane, un fel de narcisism comunitar. Sacrificiu, uite cât de mult m-am sacrificat eu, cât sunt de martirul. O formă accentuată a sacrificiului de sine, care de fapt e orientarea către celălalt, dar e o formă mult mai accentuată a martirizării, dar în scopul obținerii de atenție. Adică de fapt te face să te simți tot pe tine vinovat. Vinovat, exact, asta este. Că de fapt tu ești vinovat, dar eu dau către tine și tu te simți cumva folosit în partea aceasta. Da, adică e practic invers. Îi oferă satisfacție faptul că oferă, dar nu a cerut. Și aici nu vorbim de acea generozitate socială, acceptată, politețe, nu vorbim despre asta. Vorbim despre eu am făcut și tu îmi ești dator, ca să fiu mai clară. Și persoana se simte așa. Uneori da, dar este o eroare aici, că e o capcană psihologică mai degrabă. Greu de digerat. Și vinovată că, de fapt, unde s-a ajuns, că situația asta a fost și cumva se simte așa și bulversată, că văd și eu diferite situații în jurul meu și se simte cumva, bun, tu ai fost vinovat, dar de fapt eu mă simt vinovat. E așa cum ai zis tu, partea în care e cu bumerangul, dus întorsul. Da. Foarte, foarte interesantă. Dar există posibilitatea ca o persoană care are, să zicem, a fost pe un anumit post și se duce pe un alt post de conducere sau de funcție, că am văzut situațiile acestea, să-și schimbe puțin trăsătura, că se spune, dă-i omului funcția și banii să vezi cine e. Există această posibilitate sau pur și simplu nu vorbim de narcisism acolo? Sau acolo se dezvoltă? Acolo se văd comportamente, eventual trăsături. Pentru că dacă vorbim de tulburare de personalitate narcisică, asta este deja evidențiată la adultul tânăr, în adolescență. Cam la ce vârstă așa? După 18 ani se poate pune un diagnostic. Un diagnostic care poate fi pus de psihologul clinician sau de medicul psihiatru, în baza unor evaluări destul de complexe, nu doar pe baza unor comportamente ocazionale. Corect. Pentru că aici vorbim de generalizare, în primul rând, de generalizare, de rigiditate, de inflexibilitate, adică o incapacitate de a răspunde diferit și de a înțelege impactul propriului comportament asupra celorlalți, că aici este zona aia de empatie, dificultățile empatice, ca principiu. Spuneai de empatie, mă gândesc că la partea de patologie empatia există sau există mai puțin?
Nu există. Nu există deloc. Aia emoțională nu. Mai Mhm. degrabă e cea cognitivă, poate uneori, în sensul că înțelege la nivel cognitiv. Mhm. În schimb, emoțional nu. Atunci când vorbim de patologie. În rest, vorbim de trăsături de personalitate accentuate. Ce înseamnă, din punct de vedere al specialistului, parte de empatie, ca să ne dăm noi puțin seama, să facem așa o corelație? Adică îmi pasă de tine? Asta înseamnă empatia. Îmi pasă... E o componentă, mai degrabă este recunoașterea emoțiilor celuilalt, adică a înțelege Ce simte. Da, e acea capacitate de a identifica felul în care se simte o persoană prin neuronii oglindă, e empatia socială. Adică dacă celălalt, să zicem că este trist sau are o problemă, să zicem de un cuplu, să vorbim, că se poate întâmpla lucrul acesta, să zicem că celălalt nu trece așa cumva și nu empatizează cu celălalt, că nu îl întreabă de ce ești trist, cum vine asta? Uneori se poate manifesta și așa. Acum, alteori poate să fie, de exemplu, o diferență între a recunoaște în funcție de gradul de expresivitate și de modul în care fiecare exprimă prin mimică emoțiile pe care le simte, iar alteori reprezintă mai degrabă disponibilitatea de a oferi suport. Adică îmi pasă totuși de felul în care te simți, nu te întreb doar de complezență și apoi nu întorc discuția către mine. Sau mai bine zis, în momentul în care observ că celălalt este trist, am un interes față de dispoziție. Nu spun, dar de ce ești trist, schimbă-te că eu nu suport. Mai pe scurt, așa, într-o altă formă. Dar raportând la acest aspect, mie vine așa cumva, mă gândesc ca și parte de cuplu sau ca parte de prietenie în care o persoană nu este diagnosticată sau nu are cumva situația aceasta și cred că sunt situații, nu există pacient, am o vorbă care zice că nu există pacient sănătos, ci există pacient nediagnosticat. Și atunci mă gândesc că unii dintre noi care chiar au un diagnostic, dar poate n-au fost către specialist. Cum e relația de cuplu? Această trăsătură de personalitate vis-a-vis de celălalt care nu are. Care este povara celuilalt? Celălalt, la început, de exemplu, cum începe o relație cu o persoană cu aceste trăsături sau patologie? Prima dată este idealizare. Da, love bombing. E zona Îi place în de el, de ea. Da, e perfect. Ok. În momentul în care, da, pentru că primește atenție, ai un ciclu acolo. În momentul în care și partenera sau partenerul, că aici nu înseamnă că doar femeile sau doar bărbații au trăsăturile acestea sau patologia aceasta, devine obositor, pentru că persoana de fapt devine umană și atunci nu mai corespunde nevoii de admirație, da? Nu mai are curtea regală unde să se exprime și începe cu devalorizare, criticism foarte accentuat, iar dacă cumva partenerul sau partenera nu mai sunt dispuși să rămână în relație, e și asta una dintre variante, apare o fază de recucerire. Dar nu o recucerire că mi-am dat seama, ci o recucerire că nu suport să fiu eu responsabil de stricarea imaginii perfecte, că de fapt este tot o lezare a imaginii perfecte pe care o are. Sunt persoane care pot să se lase din nou recucerite, ca să spun așa, dar revin la celălalt ciclu din nou, iarăși intră în devalorizare, pentru că tiparul e repetitiv. Și cum face, mă gândesc că celălalt în cuplu e o muncă cumva să trăiești cu această persoană, e o povară, e o situație în care probabil te simți tu depreciat de fiecare dată pentru că trebuie să-i oferi celuilalt nivelul de scenă, nivelul de apreciere. Și narcisistul nu face către celălalt acest aspect. Nu împarte scena, exact. Și ăla se duce jos. Funcționează aceste tipuri de cupluri? Sunt dezechilibrate. Cineva suferă de obicei. Adică e un exemplu de dezechilibru de satisfacerea nevoilor. Pentru că, practic, dacă am privit relația cu 5 de plus și 5 de minus, am putea să considerăm așa,
persoana care are trăsăturile sau accentuarea de personalitate are 5 de plus, adică are dreptul să primească, dar l-a oferit, nu are niciun plus, adică nu, e doar 0 acolo, minusuri multe, iar partenerul doar oferă, iar la capitolul plus e gol, adică primit nu primește, nu există reciprocitate. Cel mult oferă cum consideră, dar aia nu este ofer pentru ce-ți trebuie ție, ofer cum cred eu. Mă simt și obligat cumva. Da. Și o fac că trebuie sau e o necesitate pentru celălalt. Da, oarecum. Da. Când vorbim de partea aceasta, în cuplu, în familie, copiii, cum sunt? Și ei trebuie să facă către persoana narcisică același, să-i facă scena? E delicată chestia asta din perspectivă sistemică. Percepem copilul comportamentul copilului ca un simptom, de fapt. Ce se întâmplă? Copilul într-o familie, dacă unul dintre părinți are trăsături sau chiar o patologie, copilul nu este apreciat pentru cine este, ci pentru ceea ce face, pentru performanță. Și el învață că ești valoros doar dacă ești excepțional. Dacă ești normal, mediocru, nu meriți să fii iubit. Ceea ce învață să-și ascundă sinele autentic, că toți ne simțim câteodată și obosiți. Corect. Și atunci învață să arate doar fațeta perfectă, pentru că cealaltă nu are loc. Sau mai bine zis, nu este permis să existe în sistemul familiar. Și sunt două variante. Ori copilul de aur, ori țap ispășitor, care sunt două forme dacă unul dintre părinți are aceste trăsături sau patologie narcisică. Ori copilul reprezintă o extensie a propriei grandiozități, copilul meu, care e o extensie de fapt, sau nu-i copilul meu ca logică, că nu face parte din ceea ce sunt, ce nu sunt e din eu. imaginea pe care eu o am despre mine. Noi avem aici un pattern de cogniție deformată când vorbim de patologie, despre propria persoană, din mai multe direcții, dar sunt deformări, sunt reprezentări eronate despre sine, despre lume, despre ceilalți, despre raporturi sociale și nu numai. Adică vorbim de acel perfecționism al copilului respectiv. Despre faptul că copilul își dorește să primească 10 în loc de 9, să se ducă la olimpiade și să ia aurul, exact cum ai spus. Și asta nu pentru că își dorește el. Nu că își dorește el, ci că își dorește acel părinte care este narcisic. Ce face copilul dacă el nu se regăsește în ecuația aceasta? Cum reacționează? Pot reacționa prin rebeliune sau prin complianță. Și rebeliunea, cum se transformă? Se duce copilul într-o altă perspectivă, adică pleacă de acasă, se opune, ce face? Se maschează, își pune mască? Toate le face. Da, depinde tot timpul de context, mai depinde și de puterea celuilalt părinte, mă refer la personalitate, pentru că aici noi vorbim sistemic și un copil are 2 părinți. Depinde cum sunt acele jocuri de putere, pentru că jocurile de putere din familie, cum se împart, că aici trebuie să existe cel puțin un aliat pentru copil, ca să mai atenueze din impact. Că el trebuie să aibă sentimentul de cineva empatic. Ok, unul dintre părinți poate avea aceste trăsături, dar dacă celălalt este empatic, mai atenuează din dezvoltare, din structuri. Și mai ales că vorbim și de sexul cu copilul respectiv, dacă e fată, e băiat și cine e părintele care e cu acest tip de trăsătură de personalitate și care e impactul. Acest copil, că să o luăm așa cumva etapizat, acest copil dintr-un cuplu, ce se poate întâmpla cu el devenind matur? Cum ai spus că după 18 ani are o anumită trăsătură de personalitate. Care sunt
caracterele evidente la acest copil care este un tânăr, o persoană matură, să zic așa. Dorința de perfecțiune, sau mai bine zis, ambițiile de a excela în foarte multe domenii, adică o ambiție accentuată pentru a primi validarea și aprecierea părintelui, că cineva să mă vadă, pentru că acolo e nevoia de a fi văzut. Și dacă ai fost văzut doar când ai excelat, acea nevoie ajunge să fie satisfăcută prin acest mecanism. Sau mai există opțiunea cealaltă în care a trăit într-un mediu extrem de critic, ostil, că și asta este una dintre posibilitățile unui părinte cu aceste trăsături, și în momentul ăla o să spună, o să ajung, nu te poți baza. Deci el o să tragă următoarea concluzie. Nu te poți baza pe ceilalți, dacă ești slab, ceilalți nu te ajută. Și își promite propriei persoane, o să ajung atât de bogat sau atât de puternic încât nimeni nu o să mă doboare nimic, o să mă bazez pe mine și atunci nimeni nu te mai poate răni. Și poate să existe mecanism compensator, depinde cum s-a dezvoltat. Că poate fi dezvoltat din traumă, din zonă de traumă, sau poate fi dezvoltat din răsfăț. Și poate să ajungă un adult care dezvoltă același nivel și trăsătură de personalitate precum a fost unul dintre părinți? Poate avea niște accentuări de personalitate, nu obligatorie tulburare de personalitate. Adică Deci, nu e garantat. Nu e. Ne putem gândi la partea respectivă, dar partea aceasta de perfecțiune și partea aceasta de stabilire o vedem în jurul nostru mai tot timpul. Eu o văd în care oamenii caută de fiecare dată să facă totul și mai fac încă o dată și iarăși mai fac o dată, că ea nu este bun și mai repetă până ce își ating lucrul acesta. Să înțeleg că acea persoană, acel individ are acele tipuri de, acele caractere de la un părinte care i-a impus nivelul acesta? Dacă nivelul de exigență în creștere n-a fost acceptată greșeala, se poate întâmpla să dezvolte o structură anxioasă și să vrea să dezvolte o teamă de eșec sau să vadă momentele mai puțin perfecte ca nepotrivite și să dezvolte și o structură anxioasă. Nu obligatoriu o structură cu elemente narcisice, adică să se teamă de critică într-un mod care pune o presiune foarte mare pe el. Mă refer la copil care se dezvoltă. Există posibilitatea ca un individ să aibă o aroganță, dar să n-aibă trăsături de narcisism, adică pur și simplu se simte el pe o anumită funcție sau da sau nu și adică ego-ul respectiv funcționează la un anumit nivel. Poate să fie aroganță, dar nu tulburare de personalitate, el e un mecanism. Aroganța poate fi un mecanism sau uneori la nivel de politețe socială, mici carențe. Da, cumva e partea aceea foarte puternică, probabil că care este traseul unui asemenea individ, tipologie de personalitate, temperament, în momentul în care simte că ceva nu este în regulă, că mă gândesc că își pierde oamenii din jur, pierde teren, își pierde scena și cumva se simte că are o problemă. Care sunt etapele pe care trebuie să le ducă, unde să se prezinte, ce trebuie să facă? Posibil în situații de pierdere, de exemplu un faliment, un divorț nedorit de persoana în cauză, să zdruncine puțin mai mult toată acea structură și tot acel mecanism și să apară și decompensări de tip depresive, episoade depresive. Posibil să devină conștient de suferință, dar nu de motivul suferinței. Și atunci e posibil să apeleze la serviciile de sănătate mentală. Dacă apelează, în schimb, e o anumită delicatețe în momentul în care se lucrează, pentru că ăla este momentul în care suferă pentru că s-a schimbat scena, da? Nu mai corespunde, sau, de exemplu, când îmbătrânește, că nu mai sunt acele elemente
pe caracteristice care se baza. Exact, pe care se baza și poate să apară și atunci, temelia. Că îmbătrânirea nu ne arată pe niciunul dintre noi, ceea ce este cât se poate de firesc, dar nu toată lumea o acceptă cu normalitatea de rigoare. Și ăla este unul dintre momentele în care e posibil să ajungă într-un cabinet. Cu tact, cu foarte mult tact se lucrează, pentru că mecanismele nu dispar doar că a apărut acea decompensare, ci mai degrabă pot fi ușor ameliorate. Ăla e momentul în care cineva cu trăsături de personalitate foarte accentuate sau tulburare de personalitate narcisică ar putea veni de bunăvoie în cabinet. Dacă se poate spune de bunăvoie, adică din necesitate. Să zicem că ajunge la cabinet și face terapie. Ziceai că cumva se conlucrează cu psihologul, cu psihoterapeutul și cu partea de medic-psiatru, adică pe ambele situații în care se tratează acest tip de personalitate, poate fi, dacă e unul accentuat, să zic. Se pot ameliora trăsăturile. Aici vorbim de trăsături de personalitate accentuată și coroborat cu tulburare, o anumită tulburare care e pe axa 1 și care necesită, eventual dacă e o modificare biochimică, un dezechilibru biochimic, tratament medicamentos. Și atunci împreună fiecare cu teritoriul lui și cu impactul lui, ambele ajută persoana, una să stabilizeze reacțiile biochimice ale creierului ca să poată să ducă niște trăiri, da? E un teritoriu pe care să se poată lucra cu tehnici psihoterapeutice, și cealaltă este să amelioreze, să înțeleagă, da, la trăsăturile accentuate, la tulburări e de lungă durată. Intervenția este de lungă durată și în general abandonează tratamentul de orice formă. Chiar asta mă gândeam, mă gândesc că terapia este a la lung și pacientul trebuie să fie compliant cumva la acest tip de terapie, dar mă gândesc și la varianta în care pacientul, să zic așa, nu înțelege și nu se prezintă către specialist. În cazul acesta, care este traseul acestui tip de pacient? Ce se poate întâmpla dacă are deja un diagnostic? De fapt, el are, dar nu este diagnosticat. Practic va suferi, dar nu va ști de ce. Și va da vina pe ceilalți pentru propria suferință. Pentru că aici e zona în care dacă nu conștientizează că asta este unul dintre elemente, dacă nu conștientizează ce impact produce un anumit comportament în relație asupra celuilalt, faptul că trebuie să existe un schimb, și relațiile vor fi afectate în momentul în care ele sunt formale, nu știu, gen serviciu sau care de acolo nu neapărat pleci, că asta e, mai tolerezi o chestie de colegialitate. Dar în partea privată, prieteniile sunt mai greu de menținut, pentru că e un dezechilibru, nu mai există acea reciprocitate, esența prieteniei până la urmă. Adică prietenia e doar atât cât mi este mie folositoare dintr-o perspectivă, după aia nu mai e și aia nu e prietenie de fapt. E cunoștință. De cunoștință. Da, exact, adică principiul în sine nu e de acolo. Principiul nu e de acolo și mă gândesc că, exact cum spuneai, scena respectivă, dacă nu este validă și nu se concretizează, pacientul, că vorbim de un pacient până la urmă, își caută altă scenă și se duce acolo unde se simte validat, apreciat, și probabil de asta foarte mult spun, eu acolo mă simt bine, sau da, în partea aceasta. Ce ne facem cu persoana care este alături de această tipologie de comportament, adică cuplul respectiv, prietenul respectiv, pleacă, se tratează ambii la specialist, cum e? Există Prima întrebare e nu dacă celălalt se va schimba, că asta e. Nu ne dorim schimbare, așa este. Și depinde de celălalt, în primul rând. Corect. Și în ce mod pot eu, dacă nu vrea să iasă din relație, să accept acest gen de relație, sau învățând grija de sine sănătoasă și înțelegând că partenerul
dacă e partener, nu o să ofere acea hrană emoțională pe care destul de mulți o căutăm în relația de cuplu. Adică va fi, cât timp rămâi în relație, nivelul de satisfacție va fi scăzut și nu va fi reciproc. La un moment dat ajunge sentimentul ăla de gol, dar nu de gol în sensul, la tine nu mai ajunge. Nu mai ajung resurse. Nu mai simți. Nu mai simți acea, că nu existi. Apare o distanță, criticismul fiind tot timpul prezent, pentru că apare acea atitudine de devalorizare a celuilalt, că tot vorbeam de ce e diferit. Păi în stima de sine sănătoasă nu îl devalorizezi pe celălalt ca tu să te simți valorizat și validat. Ci e loc și pentru tine și pentru celălalt în egală măsură. În momentul în care vorbim de relaționare cu un prieten, poate să apară invidia, pe față sau nu. Poate să apară, de exemplu, dacă un prieten are o promovare, poate apărea devalorizarea, ce ai obținut tu, nu-i mare lucru. Ceea ce reflectă dificultatea de a te bucura de reușita celuilalt, de fapt. Și astea sunt alte aspecte ale narcisismului manifestate în diferite contexte. Desigur, dacă e să vorbim din punct de vedere uman, la un moment dat toți putem să simțim invidie. Asta nu înseamnă că suntem narcisiști, ci înseamnă doar că suntem oameni. Cât de des și dacă avem și posibilitatea și aptitudinea emoțional vorbind, să ne bucurăm de reușitele celuilalt, de faptul că și celălalt a avut scena lui, fără să o percepem ca atac la imaginea noastră sau la scena noastră. Aici e diferența. Adică mai pe românești este loc pentru fiecare. Da. Și trebuie să ne bucurăm în aceeași măsură în care ne bucurăm pentru noi. Că dacă o facem și primim înapoi ceea ce ne dorim. Este foarte important lucrul acesta. Zi-ne puțin când spui m-am vorbit puțin de partea aceasta în care celălalt are o stimă de sine. Cum arată o stimă de sine sănătoasă? O stimă de sine sănătoasă mai degrabă are legătură cu grija de sine, cu a-ți recunoaște nevoile și să nu ți le autodepășești în mod frecvent și acele limite de care spuneam mai devreme, dacă ești foarte obosit și nu poți, da, îi poți spune partenerului, știi, în seara asta nu pot, sau prietenului sau oricui. În schimb, nu e stimă de sine sănătoasă dacă îți lași partenerul într-o criză majoră de viață să se descurce singur pentru că tu trebuie să mergi la spa. Asta e diferența, de fapt. Adică vorbim puțin și de faptul de, cum spuneam la începutul, ăla de empatie, adică să simțim lucrul acesta și să facem diferența. E foarte interesant partea aceasta și eu sper ca cei de acasă să ciulească bine urechile și să audă și să ne vadă că, de fapt, când vorbim de patologie, vorbim de anumite trăsături foarte bine evidențiate și anumite trăsături care domină la acest tip de pacient, dar și în aceeași măsură sunt influențate și influențează mediul în care coabitează și în care trăiesc respectivul cuplu. Mie mi se pare foarte interesant și aș vrea să te întreb de ce pacientul are această trăsătură de personalitate? Care sunt factorii de impact sau care au fost impactați de a căpătat acest nivel de narcisism patologic, să zic așa? Adică care este cauzele sau etiologia? Dezvoltarea. Uneori poate să fie un răsfăț exagerat care înseamnă lipsa limitelor. Pentru că limitele ne ajută să știm unde să ne oprim fără a încălca drepturile și limitele celorlalți. Alteori poate să provină dintr-un nucleu traumatic, adică să fi fost foarte rănit și atunci nevoia de atenție, nevoia de validare să nu fi fost satisfăcută în mod corespunzător, adică să fi fost o formă de neglijare destul de severă. Și atunci se dezvoltă ca un mecanism de protecție.
E un alt mod, altă sursă. Coping-ul, adică mă duc Coping-ul, în partea exact. respectivă. Da, care se rigidizează, de fapt. Mhm. Pentru că noi toți avem nevoie de atenție. Aici nu înseamnă că toată lumea are nevoie de atenție. Corect. Diferența e că noi, într-o familie unde primești atenție pentru ceea ce ești, nu pentru ceea ce faci sau pentru ceea ce livrezi, dacă corespunzi sau dacă satisfaci niște nevoi ale părintelui, acolo înseamnă că ți-ai satisfăcut niște nevoi. Cu cât sunt mai private aceste nevoi fundamental umane, cu atât șansele să dezvolte aceste trăsături accentuate, chiar tulburări, sunt mai mari. Așa este. Spuneai că să ne punem limite. Da. Am auzit în jurul meu și cred că și tu ești de acord cu mine că sunt unele persoane care spun așa, băi, eu nu știu să zic nu. Da. Să ne punem limite. Nu știu să zic nu, zic tot timpul da și de multe ori mai cad în capcană sau m-am mai împovărat cu câte o sarcină în plus. Sau, nu, de ce a fost în capul meu de am făcut și chestia asta. Și Da. atunci când spunem de asta, cum facem, cum reușim să punem limitele în așa fel încât să nu tragem cotul și atitudinea aceea narcisică, ești egoist? Cum procedăm aici? Aici cred că e destul de important să te cunoști pe tine prima dată și să nu cazi în capcana asupra responsabilizării și a deciziilor impulsive. Adică de preferat ar fi să-ți iei un timp de gândire când spui da unor lucruri, să vezi dacă e loc și dacă poți. Și dacă nu poți acum, spune când poți, dacă vrei să o faci. Iar alteori poate s-ar putea să nu fie în zona neapărat de preferințe. Alteori oamenii nu pot. Au dificultăți în a spune nu sau a pune limite de teamă de a nu se supăra celălalt. Adică dintr-o zonă care nu are neapărat o reciprocitate. Uneori, poate, în trecutul persoanei, în istoria personală, când a încercat să pună limite, este posibil să fie avut o reacție din partea celuilalt mai accentuată și atunci învață să se teamă de reacție emoțională atunci când și-a exprimat limitele, pentru că n-a fost permis. Iar dacă este un pattern repetitiv de relaționare și în general cu persoanele de atașament sau cu cei cu care suntem destul de apropiați, practic acolo se creează niște răni și niște tipare. Alteori poate să fie o emotivitate sau poate să fie o timiditate mai accentuată. Acum asta este de fapt complexitatea structurilor de personalitate umană. Motivul pentru care o persoană spune că nu pot să spun nu, trebuie înțeles în primul rând, apoi să vedem care e direcția de intervenție. Din mai multe puncte de vedere. Cine, cui, poate unei persoane ai putut să-i spui da, poate ai teamă de autoritate, de exemplu, și nu poți să spui acolo nu. Și atunci dezvolți ceea ce se numește o persoasiune. În primul rând trebuie să-ți cunoști drepturile tale legitime, varianta funcțională, drepturile asertive. Adică dacă ești obosit, ai dreptul să pui limite, nu trebuie să-ți dea cineva aprobarea să pui această limită. A înțelege conceptul de grijă de sine, de fapt, să nu faci exploatare de sine, dacă poți folosesc termenul ăsta. În același timp, pe un pol între altruism și egoism, zona de mijloc e de căutat, adică pe acolo, așa, între... Întotdeauna mijlocul și echilibru e de preferat. Și... Da. Și o diferențiere a sinelui până la urmă, că și asta este important. Noi avem aceleași nevoi, dar uneori nu prin același mod le putem satisface. Apropo de pur și simplu diferențe dintre noi. Da, e interesant partea aceasta și în același timp cred că e foarte interesantă conștientizarea în relație și foarte interesant stabilirea, da, cum ai spus și tu, limitelor. Cred că și consider că atunci când stabilim limite și când spunem nu, contează foarte mult atitudinea care spunem, da, cuvintele care le folosim, modul în care le zicem și timpul în care facem refuzul respectiv, ca să sune așa cumva frumos și, cum ai spus, depinde că îi adresăm blând, așa, și cu respect și cu atitudine în care să nu-i dăm celuilalt senzația că avem ceva cu el sau facem de răutate. E foarte interesant.
Aș vrea să-mi spui puțin referitor tot la termenul de astăzi la care ne referim. Există niște elemente de prevenție, niște elemente pe care le putem structura în familia noastră cu copiii noștri, care să ne pună bariere în a dezvolta pe viitor această tulburare de personalitate? Că cum e, să zicem, blândețea care o transmitem celuilalt? Copiii, de exemplu, dacă vorbim acum de copii, copiii au nevoie de fermitate, de limite puse cu blândețe. Ca să nu existe acea rană emoțională. Și acum aș vrea să clarific un pic, că rana emoțională nu este același lucru cu copilul vrea să meargă undeva, eu îi spun, știi, nu sunt de acord cu locul unde vrei să mergi, asta nu înseamnă că îl rănești, ci doar îi pui o limită sănătoasă ca părinte. Acum să nu faci tu din temeri foarte mari, pentru că atunci s-ar putea să-i îngrădești niște lucruri, dar tot timpul trebuie să existe aceste limite ferme, iar dacă insistă, tot acolo este limita. Așa este. Pentru că, într-un fel sau altul, trebuie să-i ajutăm să înțeleagă conceptul de respectare a unor limite în raporturile interumane. Și una dintre zonele unde se învață lucrul ăsta este în familie și nu numai. Așa este și corect ce spui și nivelul de comportament și de personalitate contează foarte mult. Draga mea, într-adevăr, avem multe de vorbit și multe de zis. Emisiunea se apropie de final. O să te rog să adresezi câteva cuvinte celor care se uită la noi și ne aud legat de sfaturile pe care un specialist, cum ești tu, le oferă pentru o conviețuire corectă, reală, autentică și o conviețuire în liniște, să zic eu așa. O recomandare ar fi să evităm să punem etichete de tip diagnostic, pentru că asta pot să rănească. Să învățăm să avem grijă de sine. Iubirea de sine nu e o boală, e o necesitate. Și să nu uităm să mai și oferim din când în când și să fim atenți și la ce ne oferim nouă. În relația de cuplu, recomandările sunt diverse, dar grija de sine contează, pentru că dacă ești ok tu cu tine, poți să fii ok și în relația de cuplu. Acum am făcut o corelare cu terapia de cuplu, nu neapărat cu tulburarea de personalitate narcisică, ci cu atitudinea de grijă de sine, pentru sănătatea mentală, pur și simplu. Eu îți mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune și te așteptăm de fiecare dată cu drag și la alte subiecte de interes și pentru noi și pentru cei de acasă. Mulțumesc și eu pentru invitație. Și noi, dragilor, ne revedem data viitoare la o nouă ediție a emisiunii Jurnal de Sănătate și până data viitoare rămâneți fermi, învățați să spuneți nu cu blândețe, cu strategie, cu tact și cereți ajutor atunci când aveți nevoie. Până atunci, vă doresc o seară liniștită și toate cele bune.